Doamnelor și domnilor, vreau să vă uimesc. Surpriza sezonului. Mega reducerea de 30% care se aplică la toate produsele din magazinele multicolore și mai ales acelișa la noi în Doamna Ghica, numărul 8, doamnelor și domnilor, se aplică reducerea de 30% celor mai tari produse din România, doamnelor și domnilor. Tocmai de aceea trebuie să veniți acușica, să lăsați totul și să veniți acușica la noi în magazin, pentru că v-am pregătit surprize. Toată toamna, toată iarna, noi stăm numai pe surprize. Ia uitați-vă că mi-a venit marfa, doamnelor și domnilor. Ia uitați-vă că am aici saci cu haine și am și depozitul plin, doamnelor și domnilor. Așa că veniți în număr cât mai mare, pentru că scot marfă în fiecare zi. Ia uitați ce scrie acolo, scoate marfă în fiecare zi. Și dăm peste cap concurența, doamnelor și domnilor. Ați văzut cum pleacă magazinele de haine de lângă noi, pentru că noi suntem pe primul loc, doamnelor și domnilor, și tot ceea ce scoatem noi se vinde ca pâinea caldă, doamnelor și domnilor. Așa că băiatul dumneavoastră, Alex Suțu, vă invită de luni până duminică, deci în continuu lucrăm toată săptămâna, de la 9 dimineața la 9 seara, adică 12 ore, să veniți să vă luați haine de aici, din Doamna Ghica, numărul 8, și din celelalte magazine multicolore din București, dar mai ales aici, pentru că vă întâlniți cu mine, facem poze, vă dau autografe, vă consiliez și credeți-mă că nimeni nu se îmbracă mai bine decât cei consiliați de mine. Hai, vă pup și vă iubesc!